Ok, salutare toată lumea și bine v-am găsit la un nou episod. Bag piciorul în WhatsApp. Un nou episod de Minecraft single player. Da, v-am spus în nu știu care video că am murit și pana mea nu mai am niciun item. Și cât noroc am avut că m-am gândit să nu iau diamantele la mine, că nu le mai aveam acum. Și nu știu nici sigur locația unde am murit și alea așa, fine. Și nici încotro mă duc. Uite acolo e casa. Fugiți de prașilor. Au. Mulțumesc, ăștia chiar un scump. Și am rămas fără iteme, fără armură, toate. Vai, băga-mea și picioară. Ce fac la mine? Ia zi, băi! Da, nu mai... Mai preficient. Da, mi-am plăcut un pat, fuck you. Bine? Bă! Da, bine. Măcar nu pot să intre pe aici. Da. Odată îmi trebuie lemnul, îmi trebuie iron-ul tot. Adică, da, cred că tot. Știi ce fac eu? Totul eu. Mâncarea, ia niște căuli pentru torțe dacă am nevoie. Ia niște cobblestone ca să fac tot înapoi. Băga mea și piciorul, nu-i cinstit. Bețe. Poc un cop de diamant. Poc. Ok, și am mai rămas la fucking 5 iron-uri. Păi și cam toate uneltele sunt aici, dar totuși mai fac un pickaxe. Un pickaxe. Așa. Nu e nicio sabie, nu fac acum. Păi, aia nu bag înapoi cu toate că nu mai îi mai nimic. Poc. Mâncare și atât. Trebuie să pun niște torțe pe lângă casă. Vai, și nu prea știu ce să mă duc la minat. Da, mă duc la minat. Vai, picior. Asta e. Lână. Du-te, mă! Da. Oh, mame, mă gândeam să mă duc să iau niște lemn, dar nu. E ok. Oricum o să iau lemn cu mine în mină, clar. Iau și teracopele astea. Poate le mai folosesc. Să nu folosesc ăla de diamant normal. Toporul las aici. Sabia o iau. Bă, da. Ce naiba? Bun, două. O lână. Un pat. Nu suport să văd când e patul ăla acolo. Nu știu de ce. Bun. Și clar nu e eficient. Bun, nu. Direct creeper. Bun. Mai bine. Etajul. Ha. Ne go puple. Șloc.
Aici am dat de mineshaft-ul acela. O să acopăr tot. Da, și acolo tot l-am făcut. De ce nu? Oh, bun. Bine. Bă, măcar am 40. Că dau să mă duc cât mai departe și numai după aceea mai cobor puțin în jos. Bă, dar nu, chiar nu vreau să folosesc asta, să mai termin și pe... Trebuie să găsesc diamante, deci neapărat. Diamante, bine mă, WhatsApp-ul vieții. Să mă fac o dată asta cu cărțile. Pe enchanting table. Iron. Și așa mai am nevoie, deci e binevenit. Știu că din Minecraft n-am luat tot iron-ul, că am avut 40 ceva și bă, nu am nevoie ce. Bine și... Oai de pana mea, sper să găsesc. Trebuie neapărat să găsesc chiar din ăla. Cum îi zice... Redstone. Pentru că nu mai am busola, pentru că... Care nu trebuie, că nu s-a atent și... Bă, picioarele, nu știu cum ar trebui să cobor. Stați o secundă să-mi dau seama cum ar trebui să cobor pe aici. Ok, da. Nu, jos tot, nu? Ok. Da, nice, fuck you. Sonorul, da, am închis sonorul. E cineva la mine și nu am chef să... Nu trebuie să-l deranjez, să bag picioarele în toată treaba lui. Da. Prima oară iau asta pentru că nici cu căulul nu stau perfect, deci... Da, știți ce? Pun pauză până găsesc ceva important, să nu vă mai tot țin aici să... Ok, revin aici după o grămadă de timp, deci habar n-am unde sunt. Vă arăt ce am găsit până acum. Vai, Doamne, ce obosit mă simt. Am găsit destul de multe chestii. Că nu, pana mea. Bun, lăsăm siguranță aici. Până termin episodul. Bă, deci mi se pare totuși... Bă, mi se pare decent ce am găsit. Dar totuși n-am găsit diamante. De asta să mă ocup sau revin cu următorul episod chiar de aici. Ok, deci cam atât a fost cu acest episod. Vă rog frumos, dacă v-a plăcut, să nu uitați să dați like și noi ne vedem data viitoare. Ciao les!